față de invitația făcută domnul președinte executiv Eugen Toma. A fost obligat să rămână în București, unde la ora 14 va avea un eveniment pe care probabil veți afla din presă, important, după opinia noastră. Și am să rog pe domnul secretar general ca să prezinte documentul despre care vorbeam. În primul rând, bună ziua, vă mulțumesc pentru că ați venit în această zi deosebită. Prezența mea aici este datorată a două motive. Unu, pentru că iubesc Craiova. Eu aici, în urmă cu 16 ani, am terminat doctoratul la universitate. Și, bineînțeles, motivul principal pentru care sunt aici este că Consiliul Executiv Național al Partidului Mișcarea Populară a luat act de rezultatul alegerilor locale și toate organizațiile care au avut 2% sub media națională, în organizații județene, au fost dizolvate și numiți președinți interimari. Acest lucru s-a întâmplat cu 7 organizații la nivel național, printre care și organizația județeană Dolj. Fapt pentru care eu vă aduc la cunoștință că, începând de marți, dar o să facem numirea de azi, oficială, domnul deputat Petre Petrescu este președintele organizației județene al Partidului Mișcarea Populară. Și, bineînțeles, în termen de 2 săptămâni, va prezenta un Consiliu Județean interimar, care va fi supus atenției Consiliului Executiv Național și, bineînțeles, Colegiului Național. Domnule președinte, eu vă felicit, vă doresc succes și suntem la drept. Principalul nostru obiectiv este, bineînțeles, de a avea un scor cu 2 cifre la alegerile parlamentare și, bineînțeles, Partidul Mișcarea Populară să aibă o propunere de prim-ministru care, probabil, toată lumea știe, cel mai bun om politic al României, respectiv domnul președinte Traian Băsescu, președintele Partidului Mișcarea Populară. Așa că să facem așa fel încât să avem forța și, bineînțeles, procentul de a ne putea prezenta și a putea fi calificați pentru a oferi României cel mai bun și cel mai competent prim-ministru. Eu o să iau loc, dumneavoastră, domnul deputat, la fel. Așa și să lăsăm pe mare președinte să... Mulțumesc, domnul secretar general. Noi spunem mai în serios, tot timpul ne adresăm domnului secretar general cu apelativul de domnul general. Știm noi... Bine, la noi pe sub apă și Marina merge Amira. Dar nici o problemă. Alături de noi se află prietenul și colegul meu, domnul deputat Iviza, deputat de Gorj, pe care îl rog să ne transmită salutul organizației de la Gorj. Bine v-am găsit. Prezentarea mi-a făcut-o domnul coleg Petre Petrescu, de azi uns președinte al Partidului Mișcarea Populară a județului Gorj. Eu și organizația PMP a județului Gorj îi urăm succes domnului Petre Petrescu și va avea și sprijinul nostru celor din Gorj, fiind 2 județe vecine. Cred că vom colabora și în acest moment eu și cu domnul Petrescu, într-adevăr că am și colaborat și zic că am colaborat foarte bine. Acum 2 săptămâni am făcut împreună un proiect de lege care deja a trecut și de Senat și de Camera Deputaților și urmează să-l promulge domnul președinte Iohannis. Este vorba de modificarea legii energiei și cred că cu aceste 11 amendamente care le-am făcut la acea lege, să salvăm complexul energetic Oltenia. Știți, după cum bine știți, și județul noastră are cel puțin 4.000 de angajați în acest sistem și sper ca și cu această lege să salvăm locurile de muncă, în primul rând.
Legea e o lege extraordinar de bună și sperăm la salvarea complexului energetic. Încă o dată eu îi urez succes domnului Petru Petrescu în funcția pe care mulțumesc, domnul. și Mulțumesc foarte mult pentru cuvintele adresate. Într-adevăr, 4 inițiatori am fost. Principalul inițiator, domnul Liza, domnul Vasile Popeangă, care ne salută și dânsul astăzi, dar starea sănătății nu i-a permis să se deplaseze de la Târgu Jiu, domnul Dianu Popescu și subsemnat. Suntem cei 4 inițiatori. Legea a trecut de Senat, a trecut de Camera Deputaților. În mod normal, n-ar trebui să existe niciun impediment în privind promulgarea de către președintele Băsescu, cu implicații majore, într-adevăr, în viața a 15.000 de oameni care lucrează în complexul energetic. Atât din județele Gorj, Dolj, Mehedinți, Vâlcea. Cu acestea fiind spuse, dați-mi voie să mă prezint, să spunem, în noua mea calitate de președinte al organizației județene a Partidului Mișcarea Populară. Dragii mei, am ajuns aici. Am ajuns aici în situația în care cred că, și vă mulțumesc pentru prezența dumneavoastră aici, prezență care, din punctul meu de vedere, semnifică atenția pe care o acordați apariției unui partid autentic de dreapta. Am avut de-a lungul acestei perioade de primăvară-vară o grămadă de discuții cu oameni politici, cu oameni din presă, cu oameni care sunt interesați de viața social-economică, politică a țării, a județului, a orașului nostru, care erau oarecum mirați de traseul acesta de la stânga la dreapta în ceea ce mă privește pe mine și în ceea ce privește o serie de colegi pe care sunt aici în sală și pe care aș vrea, cu permisiunea dumneavoastră, îi trec ușor în revistă, de la membrii postului, să spunem deja, având în vedere decizia luată de forurile de conducere ale PMP Național, deci ale fostului PMP județean, până la oameni tineri cu care sunt sigur că vom putea să creăm o nouă structură politică, autentică, pe modelul generat de centru. Nevoia de dreapta în județul Dolj și în România este clară. Ce vrem noi să facem? Vrem să facem un partid deschis, să solicităm tuturor celor care vor să se implice în viața politică, într-o altfel de politică, într-o politică corectă, în sprijinul cetățeanului, să vină alături de noi. Promiscuitatea politică și de altă natură, suntem împotriva promiscuității, dar mai ales în politică și în viața socială. Și cred că trebuie să înceteze. Atât în județul Dolj, cât și în alte regiuni ale țării. Noi ne propunem, așa cum spuneam, să chemăm lângă noi oameni care doresc să facă o politică corectă, oameni care nu sunt implicați în niciun fel de scandaluri de niciun gen, nici de natură politică și nici de altă natură. Știu că ne-am angrenat într-o muncă extrem de grea. Rezultatele obținute de Partidul Mișcarea Populară la alegerile locale în județul Dolj sunt unele extrem de modeste. Nu sunt lipsit de modestie, spunându-vă că dacă subsemnatul, cu expertiza pe care o am în domeniu, ar fi condus campania de locale, vă garantez că nu eram a doua forță politică. 12% pe Craiova este un scor pe care mi-l permit oricând, mi-l permiteam. Din păcate, am spus-o și la nivelul conducerii Partidului la București, vorbim despre istorie, despre lucruri care s-au întâmplat și asupra cărora nu putem să revenim. Astăzi, sigur că nu am niciun fel de pârghie de negociere cu ceea ce înseamnă clasa politică dolgeană, clasa administrativă, administrației publice dolgeane. Pentru că la numărul de consilieri locali și de aleși locali pe care Partidul Mișcarea Populară îi are, este nesemnificat.
Nu contăm în Consiliul Local Municipal, nu contăm în Consiliul Județean. Și asta spune tot despre calitatea, cantitatea și cantitatea muncii depuse la nivel de teritoriu. Acesta este motivul pentru care vă declar deschis că eu chem lângă mine pe toți cei care vor să facă politică, indiferent de relația pe care am avut-o de-a lungul timpului cu dânsii, că sunt deschis colaborării, dacă din această echipă vor face parte doar oameni care pot să aducă voturi. Dacă am o expresie favorită pe care o utilizez în ultima perioadă și spune așa: dacă cineva vrea să fie împărat, trebuie să spună ce poate să facă el pentru împărăție. Dacă cineva vrea să fie împărăteasă, trebuie să spună ce poate să facă pentru împărăție. Și lucrurile acestea nu trebuie să mi le spună mie nici la urechea stângă, nici la urechea dreaptă. Trebuie să mi le spună nouă, ca din această echipă, mâine să nu ne aflăm în situația de astăzi, în care să regretăm că am luat niște decizii greșite și că nu ne putem sprijini pe voturile pe care am fi putut să le aducem. Salut decizia conducerii partidului de a bărbieri, dacă nu este permis termenul acesta, toate structurile ineficiente, create în mod artificial. Și eu spun că o oportunitate cum a avut Partidul Mișcarea Populară și încă are, în județul Dolj, nu va mai fi curând. Acesta este motivul pentru care, inclusiv pe dumneavoastră, cei din presă, vă chem alături de noi, alături de mine. Ne cunoaște de foarte multă vreme. Nu există om în Craiova și în județul Dolj care să mă poată trage pe mine de mâine că să-mi spună că nu am ținut vreodată cuvântul. Și declar aici deschis că voi ține cuvântul în continuare, că voi face muncă politică așa cum știu eu, cu seriozitatea și cu trăinicia mijloacelor pe care eu știu să le aplic și cu o organizare riguroasă, iar la toamnă, să sperăm, de fapt ăsta este, dacă vreți, și contractul meu cu contractul cu Mișcarea Populară. N-am reușit să duc partidul la un scor care să permită să intrăm în Parlamentul României, n-am ce să caut aici eu și echipa mea. Automat, pe data de 16, presupun că pe 15 sunt alegerile generale. Dacă PMP Dolj nu trece pragul, toată echipa este demisă din start. Și la dosarele fiecăruia va exista o demisie în an. Dacă vom reuși, și n-am niciun fel de îndoială că vom reuși, și fac din nou o paranteză aici, vedeți nevoia de forță de dreapta pe scena politică doljeană. Astăzi, nici noi politicienii, nici dumneavoastră, cei din presă, nu puteți să vorbiți liber. Sunt niște constrângeri despre care nu este motivul să vorbesc acum, dar cred că trebuie să facem și unii și alții niște pași în ideea dobândirii demnității noastre de oameni politici și de oameni care trăiesc în această societate și în acest oraș. Spoiala care se încearcă astăzi să se dea orașului, județului, este una care, pe termen lung, ne va face rău. Aici, în sală, poate eu și câțiva suntem mai în vârstă, restul sunteți oameni tineri care veți trăi în acest oraș, sper, și în acest județ. Nu știu precis că nu vor mai trăi. Tot mai mulți oameni pleacă, din păcate, de la. Dar am să închei și am să vă dau posibilitatea să puneți întrebările de rigoare, care sunt sigur că unele dintre ele vor fi puse. Spunându-vă încă o dată că vă chem alături de noi pe toți cei care au ceva de spus. Fie că ei fac parte din lumea politică, fie că fac parte din media, fie că fac parte din societatea civilă. Orice lucru pe care noi îl facem bine, spuneți-ne, orice lucru pe care nu îl facem bine, la fel criticați-ne. Și
Vreau să mulțumesc aici unor prieteni care au stat alături de noi de-a lungul timpului și pe care vi recomand. Vorbesc aici de doctorul Dorașcu, de Petișor, vorbesc aici de... Și vreau cu ocazia asta să de domnul Moșoiu, vorbesc aici de o figură nouă pe care aș vrea să o prezint, Aureliana Mășelu, de Corina, prietena mea, Corina, acolo, așa, am și o tânără doamnă avocat din teritoriu care sper să preia activitatea unor organe ale PMP-ului la nivelul unui municipiu din județ. Domnul, alături de un alt avocat, prietenul nostru, Mihai Laceană, colegii de aici de la cabinet și prieteni. Și nu în ultimul rând vreau să vi-l prezint pe alături de doctorul și pe Alin, care cred că este o figură nouă și inedită pe plan politic. Nu-i așa, Aline? Vorbesc de Alin Goga. Tu n-ai mai fost membru în partid politic până acum. Am fost cu domnul Narca, coleg în PRM. Ați fost în PRM. Da. E mult de atunci. Altă istorie. Da, mă rog, nu mai vorbesc de ei, despre oamenii aceștia. Vreau să spun că, în afară de cei care suntem consacrați, sunt câteva figuri pe care astăzi le vedeți. Cu siguranță, în săptămânile următoare veți vedea altele, sper că plăcute. Dacă e după mintea mea și după gândul meu, vă garantez că o să vă placă cum va arăta acest partid într-o lume. Oameni puternici, care se angajează, cu imagine și care sunt sigur că vor avea rezultate. Pot să mai afirm o ultimă frază, vreau să vă spun. Nu sunt singur în chestiunea asta. Nu sunt singur și nu suntem singuri. Aici, în sală, suntem câțiva. Să știți că în spatele nostru sunt mii de oameni care simt nevoia să voteze altfel. Să fie reprezentați de alți oameni care să aibă curajul și puterea să spună lucrurilor pe nume. Vă mulțumesc foarte mult. Aș vrea să vă mai spun două lucruri. Rezultatele candidaților noștri care au avut liste au fost bune. Acești oameni trebuie să existe în continuare în birou executiv județean. Problema la Dolj a fost că nu au fost liste peste tot. 2/3 din organizațiile de municipii, orașe, nu au avut liste. Până și municipiul Craiova. Așa că oricât ar fi avut cei care au candidat și au avut rezultate, 10% plus 0 împărțit la 2, înseamnă 5. Adică, în momentul în care jumate din organizațiile PMP și existente nu au depus liste de candidați, liste de consilieri. Și să vedeți, să uitați, nu vorbim numai de municipiul Craiova, vorbim și în celelalte orașe din... Ați avut doar în 3 depuse. Ceea ce nu e în regulă. Mai ales că la alegerile locale se adună toate organizațiile și cele care nu avem liste alea cu 0 și se împart la 3200 de organizații. Păi să vedeți câte alte zerouri au fost în Dolj, care s-au adunat la ce au fost. Așa că cei care au muncit și au depus liste și au fost conștiincioși și au avut și rezultate, au fost pur și simplu umiliți, sfidați de cei care nu au avut liste. Nu au făcut în așa fel încât să vegheze foarte bine, pentru că exigența acestor alegeri a fost destul de mare. I-a surprins pe mulți. Dar pe cei conștiincioși nu i-a surprins. Mai mult decât atât, vreau să vă spun ceva. Sunt, după aceste alegeri, ca să vedeți dumneavoastră că nu s-a putut umbla la voturi, pentru că au fost buletinele fiecare marcate, fiecare buletine au fost scanate. Au fost în țară
Niciodată în istoria unor alegeri n-a fost așa ceva în România. 1.200.000 de voturi nule. Păi vă dați seama că în organizațiile unde noi nu am avut candidați, nu am avut nici reprezentanți în secție de votare. Au fost cumpărați. Nu am fost cumpărat suficient să mai pună una, că vă dați seama că dacă au fost doi PSD, PNL, normal nu și-au tăiat, nu și-au pus una în plus, sau au făcut așa fel, dar nu spun, hai să zicem că nu s-a întâmplat așa ceva. Dar gândiți-vă dumneavoastră, 650.000 de voturi anulate la Consiliul Județene și 500.000 la Consiliile Locale. Păi e posibil așa ceva? Aproape 1.200.000 de voturi anulate. Noi am pus, ca oameni de bună credință, am pus pe faptul că hârtia a fost de o calitate foarte proastă. Nu știu dacă ați spus tabila, dar cum s-a întâmplat decât noi am făcut niște numărători? Cum s-a făcut decât numai la noi au fost proaste? La ea n-au fost proaste. Dar, într-adevăr, hârtia a fost de o calitate îndoielnică. Și ați văzut, cei care ați participat și ați văzut, ați văzut, da? Cum ați tras-o și ați văzut cum erau foile foarte, foarte subțiri. Nu mai spun că prezența, adică lipsa reprezentanților noștri în secție de votare și mai ales acolo unde nu am avut candidați, pentru că dacă n-ai avut candidați listă de consilier, nu ai avut nici dreptul să ai reprezentanți în secție de votare, vă dați seama că au fost acolo, de ce vă spun așa? Pentru că unde n-a fost, nu avea cum să umble la el. Dar au fost liste de consilii județene. Nu ați avut listă de consilii județene aici, da? Dar n-ați avut în anumite localități candidați pentru funcția de consilier la municipii și orașe și comune și n-ați avut candidați de funcție de primar, la funcția de primar. Dar lista de Consiliul Județean și la fel aici, 18.000 de voturi, sau care nu mai știu exact cât e, numai la Consiliul Județean. Ceea ce este enorm. Este enorm. Dacă aveți întrebări. Dacă nu aveți întrebări, vă salut, vă doresc o zi frumoasă în continuare și să auzim de Păi stați un pic, că nu... Așa Ați preluat cumva și datoriile făcute de fosta conducere a organizației? Astea sunt probleme tehnice, trebuie să discute ei. La nivel de organizație, Răspunsul este nu. Eu preiau organizația de astăzi. Am discutat subiectul acesta pentru că ne-am izbit în relațiile noastre de zi cu zi de această problemă. Din păcate, numele partidului este amestecat în niște chestiuni care n-ar trebui să fie amestecat vis-a-vis de niște datorii istorice. Răspunsul este nu. de fapt, sunt niște datorii ascunse, care, din punct de vedere al Partidului Mișcarea Populară, ele nu există. Adică cei care au semnat sau care au făcut problemele lor, iar la nivel, bineînțeles, dacă există datorii pe activul partidului, ca și fiind concrete, bineînțeles, o să facem așa că să vedem care, un președinte când preia și activul și pasivul, e normal. Problema este felul următor, că și rău și binele, nu numai binele. Treaba este felul următor. La momentul actual, noi nu avem, Partidul Mișcarea Populară nu are datorii clare. Sunt probabil datorii ascunse care încă sunt ori în proces, ori la nivel de discuții. Dar, după cum vedeți, facem această conferință aici, la cabinetul domnului deputat. Da? Ca o organizație serioasă, trebuie să avem măcar un sediu, nu? Da? Adică vorbim de echipa anterioară. Așa trebuia să avem. Acolo să vedem. Iar sediul ăla, eu am fost. Acolo e închis. E închis că nu s-a mai plătit. Am plătit doar 2-3 persoane. Am înțeles. Am înțeles. Eu am știut adresa de acolo, am trecut pe acolo să văd. Chiar pur și simplu așa să văd care e situația. Normal că nu e... Oricum vreau să vă spun ceva. Chestia asta cu plătitul la 2 persoane. Politica e voluntară. Până când ajungi într-o poziție de a fi plătit să faci politică, e cale lungă. Primele alegeri locale ale Partidului Mișcarea Populară au fost acestea. Acum avem 1315 consilieri locale la nivel național. 62 de primari. Încă în 10 până la 72 în negocieri certe. Așa că 9 vicepreședinte Consiliului Județean. Să știți că nu e puțin.
avem o bază foarte puternică și vreau să vă spun ceva. Că la nivel, dacă PNL-ul are 9 președinți de consilii județene, nu au niciun vicepreședinte, noi avem 9 vicepreședinți de consilii județene. Vorbim de PNL, da? Așa că n-a fost, dacă se uită cineva stânga și dreapta, o să vadă că Partidul Mișcarea Populară nu este un partid izolat, așa cum toată lumea întrunița, cu aceeași capacitate și dorință de a negocia la alegerile, în urma alegerilor locale, a fost și din partea PSD-ului și din partea PNL-ului, respectiv 50-50% avem făcute formate majorități, atenție, nu alianțe, majorități, pentru a putea, a ne putea implementa o parte din programul nostru față de electoratul nostru. Vă rog, distinsă doamnă, dacă mai are ceva... Păi, domnul Petrescu, vreau să întreb și eu, că eu nu m-am lămurit. Dumneavoastră, cum v-ați făcut de dreapta și când? Adică, cum v-ați făcut de dreapta? Că nu vă știam de dreapta. Că ne știm de mult, așa cum ziceați. Ne știm, dar întrebarea este bună. Îți mulțumesc pentru întrebare. Mi s-a întâmplat că, de-a lungul timpului, am observat în evoluția președinților României, în cazul președintelui Ion Iliescu și a președintelui Traian Băsescu, în al doilea mandat și mai ales spre finalul mandatelor, domniile lor ca oameni, probabil că în baza expertizei dobândite, s-au exprimat mult mai liber și mai aplicat pe nevoile cetățeanului și pe nevoile de reprezentare a țării cu demnitate, să spunem, în relația cu partenerii externi și așa mai departe. Acesta a fost primul motiv în care am observat o schimbare față de politica primului mandat, să spunem, a președintelui Traian Băsescu, și care mi-a atras atenția și lucru care m-a făcut să mă uit mai atent și să nu scap niciodată o emisiune, să spunem, a președintelui sau un comunicat și să constat că singurul reprezentant autentic al dreptei românești este carismaticul nostru președinte, domnul Traian Băsescu. După ce n-am mai fost președinte, deslegat de rigorile funcției prezidențiale, s-a exprimat mult mai liber, mai concis și mai pe înțelesul nostru, dezinhibat, încă o dată spun, de toate lanțurile prezidenției, lucru care m-a făcut să înțeleg că, într-adevăr, între vorbe și fapte,